Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un episod de o nouă serie. Suntem aici cu un invitat special pe nume Alex. Da, salut! Mi-am vândut AVP-ul, un AVP pe Honix. Pe Deagle-ul ăsta, să spuneți dacă o merita. Și mi-a luat și mai multe skin-uri. Stai să vi le arăt. Și numai cu Deagle le avem voie. Bă, stai, nu bă, trage, bă, nu bă. Să le arăt skin-ul ăsta. Shotgun-ul și cu... Care mai era? Un pistol, parcă... E Deagle-ul, cred. L-am arătat. Stai, ăsta nu. Nu știu care, dar mai era unul, știu. Da, ăla. Care? Deagle-ul? Da, știu. Și ăla rar. Care era? Zic tu. Ăla rar. Pistolul. Deagle-ul. Nu Deagle-ul. Da, mai aveam. Da. Da, head. Da, fără pușcă. Nu, că acum începe numai. Da, mă, nu m-am gândit. Nu mă gândiș. Putem să avem head. Nu, mai multe runde. Mai multe runde. Da, 10 runde, cred. Dacă nu mă înșel. Long. În perete. Nu, am venit așa rapid și încă o dată. Cred că ne stăm cu un hacker care vrea să-mi facă troll. Gata, mi-am luat eu armură să te mai văd eu acum. Numai cap să nu-mi dai. Mi-a luat și căscuța. What the fuck? What the fuck? Terrorists win. Ba, mă. În sfârșit. În sfârșit, lasă-mă știu Nu știu dacă e. Deagle. Doglo. Îți bun de aruncat. Nu crezi? Două. Te-am gândit așa un pic. Nu cred că da. Terrorists win. Bravo, mă, Alex. Bun, așa. Mi-am luat armură. Sorry. Asta nu e mai luat. Am 100% armură. Tu te... Nu, cum se face. Terrorists win. Zi. Hai, zi. Dar nu merg tot cu grenada, așa? Terrorists win. 4 aici nu e. O să ieși pe video. Uite, hele cu... Am uitat de armură. Farpili, șarpili. Bă! Ok, nu mai dau grenaz. Hai că nu. Hai că da. Dar n-ai rost să
Să dau cap? Bine, nu că-i dau cap, mă crezi că tu dau. Terrorists win. Bă, tu mi-ai dat prin perete. Ba nu. Ai dat, mi s-a pus glonțul și după aia te vezi după perete și ți-o vin glonțul și optice. Și mi-a arătat. Bă, nu ai distrus un pic din armată. Bă, ce-mi te- nu te uita la mine. Nu te nimerișai. Numai tu știi de ce nu mai merg. Pistoleți? Terrorists win. Bă, O să ne jucăm și pe public. În ce parte am dat fumigena? Cred că în partea aia. îmi pare rău, Alex, dar unde asta trebuie să refuz. Și mi-am dat flash-ul de la mine din ba. Bă, 16 HP? Mai ai tu 16 HP? Terrorists win. Păi n-aveam Trișor! Vrei să-mi ia și o armă? Da, mă, hai armă versus armă, nu. Dar bă, eu n-aveam cum oriunde să nu-mi iau pușcă, că mai enervau. Ok, nu, hai acum cu pistoalele. Hai și tu dau oriunde. Hai cu pistoalele. Terrorists win. Ignorați-ne de pe fundal că plouă. Da, picură. Ne schimbăm echipele. Hai mă cu puști. Nu, fără. Cu puști și ai pămit. Dar pe nu poți, că acum prea am dă cu pistol. Da, mergem. Ador deagle-ul ăsta. Da, hai, nu te luăm. Hai pe mine și pe el. Hai numai pe mine. Hai. Bă, dar pus să da pe tine, da, și s-a pus glonțul. Lasă bine. Te rup în 10.000. Tot cu pistolul. Nu, Pușcă. nu. Mit. Am revenit și eu după 5 zile să postez. Am luat o scurtă pauză. Terrorists win. Nu te vedeam! Emma! Ți-a luat AVM? Da, avem ea. Să vezi ce te fac. Ce m-a făcut și mă? Terrorists win. What? Am ce să recupera. Gata, te rog, mă crezi? Fimis, am fimisul. Și ce, mă, dacă ți-ai luat o pușcă bună, crezi că mă omor? Ai voie și mid și long. Bine. Dar crezi că dacă ți-ai luat o pușcă bună, crezi că mă poți omorâ așa ușor? Terrorists win. Taciu, nu mi se face taciu. Aaa, tu cu pușca asta voiai, mă, să mă omor cu famă. Stai că am ieșit. What the fuck? Motorul am câștigat. Ce ai ieșit? Terrorists win. Bă, nu! Ce ieșiși? Avem. A, nu mai schimb.
E pe Honix. Le dă frângele. Nu știu, acolo sunt partea alaltă. Da. Observați. Dar nu te uita la mine. Mai viaz. Nu te uita la mine și dau un scop. Nu, Ana. Mă gândeam. Da, știu. Vin cu raș. Avem voi raș. Adică cu cuțit. Nu, adică să vii la mine, în bază. A, bine, bă. Dar numai pe mid. Dar tu ai armură, bă, eu nu. Bă, A, nici tu n-ai, hai. Și avem aceeași pușcă. Nici eu mint. Hai, dacă te crezi tare, hai. Terrorists win. cât 8 la 8. 1 la 8. Nu, mă, 8 la 8. Da, am zis eu. Era ciudat să fie 1 la 8. Știu. Mai pot să ți-am dat flash? Nu, Îmi dă singur hai. mă dă singură. Terrorists win. Unde vint? Unde vint? Pe lung. Dar n-avem voie lung. N-avem. Uite, bă, că îți mai trebuie. Te flash-uiși? Mamă, trebuie să fac Așa. Nouă, Te-am nouă. lăsat să fie egal. Că n-am Nu tras. m-ai lăsat. Ba da, că n-am tras. Nu, frate. Ba da, ai tras un hit în mine. Un hit. Te-am tras să te speriu. Nu mă spune. Mamă, ce ți-a luat? AVP? Nu. Totuși nu văd. Wow, bucată. Terrorists win. Și te vin. Sunt egal, suntem egal. Da, și să încheiem și în acest episod. Bă, n-ai să jucăm și la punctul. E prea lung video. O să vă arăt skin-urile și o să încheiem episodul. Că deja este prea lung. 13 minute. Eu odată am făcut de 20 de minute. Bravo. Care canal tău? Alex Cătinaș. Nu uitați să vă abonați și la Alex Cătinaș, să lăsați like la acest episod. Și să, uite, acestea sunt skin-urile mele. Păi stai, mă gândesc pe care am avut. Atâta, ăsta și ăsta, nu? Panu și pe 90 jungle. L-am mai luat. Da, no, și o să încheiem acest episod. Pa, pa!